Tot mai multe incendii de vegetație mistuiesc terenurile din toată țara. În capitală, zeci de echipaje de pompieri au fost mobilizate după ce flăcări uriașe au cuprins Delta Văcărești. De altfel, în ultimele zile, pompierii au luptat cu focul în mai multe județe. Specialiștii atrag atenția că temperaturile ridicate ajută la propagarea incendiilor, iar ce este mai rău, abia acum începe. S-a dat alarma în capitală după ce un incendiu puternic a izbucnit în Delta Văcărești. 12 autospeciale de stingere au acționat după ce focul a cuprins o suprafață de 6 hectare. Autoritățile au emis un mesaj roalert, iar fumul gros s-a văzut până în centrul orașului. Ca o mare de foc învolburată a arătat ultima săptămână pentru pompierii din toată țara. La Vâlcea, în doar 24 de ore, pompierii au intervenit la 29 de incendii de vegetație uscată. Flăcările au cuprins sute de hectare de teren din 15 localități și la Buzău pământul a fost mistuit de flăcări. În apropiere de Vulcanii Noroioși, un incendiu uriaș de vegetație a fost provocat de un piroman care acum este căutat de polițiști. Timp de 12 ore, localnicii au luptat cot la cot cu pompierii ca să stingă flăcările înainte ca acestea să le cuprindă casele. O limbă de foc de aproximativ 5 km. Situația a fost gravă și în comuna Păcureți, din Prahova, unde zeci de hectare de vegetație s-au făcut scrum. Nici județele Timiș, Mehedinți, Olt sau Vrancea nu au scăpat de amenințarea focarelor de foc. Explicația pentru numărul mare de incendii de vegetație este reprezentată de încălzirea vremii, care i-a făcut pe agricultori să își curețe terenurile mai devreme. Amenzile sunt în floare, tocmai din acest motiv. Acum câțiva, noi am trecut de 70 de ani, așa, în luna martie începea să topească zăpezile. Acum s-a schimbat clima. Dacă bate vântul cu 10 km la oră și tot se extinde. Înainte vreme era zăpada de nu puteai să ieși acum în februarie afară din casă. Iar acum iau-te ghiocei. Potrivit specialiștilor, luna trecută am experimentat cel mai călduros ianuarie înregistrat vreodată, iar ce este mai rău ar urma să vină, spun ecologiștii. Cred că tocmai această energie termică uriașă face ca vara ce va urma să fie una fierbinte, iar 2025-2026 și mai fierbinți. Mă aștept să discutăm deja din vara aceasta de secetă pedologică extremă, de probleme cu recoltele, de probleme cu alimentarea cu apă. Polițiștii și pompierii fac apel ca oamenii să nu mai dea foc terenurilor. Cei care nu respectă regulile pot fi sancționați cu amenzi de până la 15.000 de lei pentru persoane fizice și 100.000 de lei pentru persoane juridice. Poate trăi o persoană cu 46 de lei? Răspunsul 3. Dacă vi se pare imposibil, trebuie să știți că aceasta este declarația primarului sectorului 3. Pentru că Robert Negoiță nu a vrut să ne ofere și detalii, colegii mei și locuitorii sectorului 3 au încercat să dezlege misterul. Am fost la un magazin, căruia nu-i rostesc numele, un magazin foarte cunoscut de cartier, și m-a costat 46 de lei și am cumpărat cât să mănânc 3 zile. Cum poți să spun așa cum? Ceva? Adică 3 zile, 46 de lei? Cum? Dar și ce mănâncă? Un iaurt și un covrig? În euro? N-a spus euro, nu? Cred că parizer bagă la greu și cam atât. 46 de lei pentru 3 zile, adică aproximativ 15 lei pe zi. Încercăm să facem un meniu care să se încadreze în acest buget modest, dar după multe calcule nu reușim să găsim un răspuns. Cerem sfatul locuitorilor sectorului 3. Poate știu ei secretul cumpărăturilor edilului. Doi covrigi am luat noi și un croissant, ia sunt bani și un cip. Dar oare ce mânca primarul de ajung atâta timp? Poți să zic să ai cu bip. 46 de lei? Un meniu. Nu știu. Da, o porție de cartofi prăjiți. Meniu. Vă dați seama, fasole fără carne. Sau un pui. Pentru 3 zile cam de câți bani ai nevoie doar pentru alimente? Cam 150 de lei. 50 de lei pe zi.
Pe stradă n-am găsit răspunsul, așa că ne mutăm în piață. Aici sperăm să aflăm ce putem lua cu cei 46 de lei care îi țin de foame timp de 3 zile primarului Negoiță. Nici fii mea la școală nu ia bani ăștia 3 zile. Mă pune, dau și 20 de lei pe zi. Ne plimbăm printre tarabe și analizăm prețurile. Ne consultăm cu vânzătoarele. O mâncare de cartofi cu salată ar putea fi soluția. Cântărim și vă vedeți 3 castraveți. Cât înseamnă 3 castraveți? Hai să vedem. 6 lei, aș zice eu, după ochișorii mei. E 7. Vă dau și roșii. Cam tot 3 roșii, bine așa, să zicem, 3 roșii. O roșie pe zi, da. 5 lei. 12 lei, mai bine mi-au 2 kg de cartofi. Faceți mâncare de cartofi de roșii. Ia să vedem. Deci ăștia 2 kg. Nu cred. 2 kg. Atâta sunt 2 kg? Da. Păi de-abia mi-am luat 2 zile. Păi 3 zile, deci facem așa. 3 mese pe zi. 1, 2 cartofi pe zi. 2 cartofi pe zi vă ajunge. Ăia doi ăștia sunt mai mari. 2 pe zi. Păi mă satur cu atât. Păi mâncați la prânz, dimineața nu mâncați cartofi. Fără carne, dragă. Carne e scumpă. Fasole, mâncare de cartofi sau parizeri sunt opțiunile care s-ar putea încadra în buget. Dar ce consumă exact primarul sectorului 3 din cei 46 de lei, nu am aflat. Robert Negoiță nu a vrut să ne ofere detalii. Primarul sectorului 3 n-a avut timp să ne lămurească, dar cred că mi-am dat seama care e secretul. Nu vă supărați, câți covrigi pot să cumpăr cu 46 de lei? Jumătate din leafa noastră ajunge la stat. Nu degeaba, oamenii se simt împovărați. Premierul vorbește iar despre impozitarea progresivă, dar cel mai probabil nu vom vedea vreo schimbare anul acesta. Între timp, angajații spun că abia mai supraviețuiesc din cele rămâne după ce li se rețin din salarii toate impozitele și taxele. E o, cumva, o sclavie modernă. Prea multe și, din păcate, nu beneficiem în totalitate atunci când avem nevoie și aici mă refer în special la partea de sănătate. În general plătim majoritatea serviciilor medicale, chiar dacă plătim contribuții. La capitolul salarii, statul și angajatul împart banii în mod egal, spre dezavantajul oamenilor care muncesc zi de zi pentru a-și asigura un trai decent. Aproape jumătate din salariul unui angajat ajunge la stat sub formă de taxe. Asigurările sociale reprezintă 25%, asigurările sociale de sănătate 10%, iar impozitul pe venit din nou 10%. Chiar așa am ajuns să facem, să știi, chiar facem parte-parte cu statul. Mi se pare că este bătaie de joc ce se întâmplă în ziua de astăzi, pentru că ei practic ne dau cu o mână și ne iau cu 7. Experții în economie atrag atenția că un angajat român muncește mai mult pentru stat și mai puțin pentru nevoile sale. Practic, aproape jumătate din an lucrăm pentru stat, abia undeva de la sfârșitul lunii iunie începem să muncim pentru noi, restul sunt taxe, impozite și contribuții sau impozite mascate sub forma unor contribuții. Comparativ cu alte țări europene, un român cu un salariu brut lunar de 1000 de euro, de exemplu, rămâne cu doar 572 de euro, cu doar 572 de euro net, după ce se aplică toate impozitele. Spre deosebire de un bulgar care obține 665 de euro, iar un olandez 746 de euro. Nu-ți mai rămâne nimic. Statul ia cât poate, dar nu îți dă nimic. Premierul a adus din nou în spațiul public ideea de impozitare progresivă. El vrea ca pentru salariul minim să nu se aplice impozite, dar acestea să crească treptat în funcție de venit. Marcel Ciolacu spune că astfel s-ar putea asigura un trai mai bun. Este evident că dacă sunt două salarii minime pe economie, foarte greu să te descurci cu un copil. De aceea trebuie lucrat în primul și în primul rând prin scăderea impozitării la veniturile minime. Dar șeful guvernului este contrazis de economiști. În momentul în care luăm o fiscalitate relativ simplă și o complicăm și mai tare, lucrul ăsta o să ducă la probleme mai multe și ne vom trezi în situația în care nu se mai știe câți bani trebuie să fie colectați de unde și apare un alt haos. Până acum, la Ministerul Finanțelor nu a fost finalizată propunerea de impozitare progresivă. Polițiștii clujeni au prins în flagrant o bandă de hoți care furau din sertarele unor easy box-uri. Este vorba despre 3 tineri care ar fi dat spargeri prin diverse metode și au reușit să fure mai multe colete. Indivizii au fost surprinși chiar în momentul în care încercau să fugă cu 5 pachete în valoare de 25.000 de lei. Indivizii
zi au dat mai multe spargeri la astfel de cutii de depozitare, iar de fiecare dată schimbau metoda de furt. De multe ori își comandau produse de valoare, scanau codul de la firma de curierat pentru a afla numărul sertarului în care se află bunurile, iar apoi forțau ușa pentru ca aparatul să nu detecteze ridicarea coletului. La final anunțau că nu și-au primit pachetele și solicitau plata ramburs. Ultima lovitură a fost diferită. Au folosit metoda clasică. Hoții au intrat în această încăpere și au dezactivat sistemul de monitorizare video. Au spart apoi 11 astfel de sertare și în final au plecat cu 5 colete mai voluminoase. Doar că nu au reușit să fugă prea departe cu pachetele. Au fost prinși de polițiștii care îi fileau de ceva vreme. Bărbații cu vârste cuprinse între 30 și 36 de ani din Cluj-Napoca și localitatea Florești au fost imobilizați de polițiști și conduși la sediul unității de poliție, unde au fost demarate cercetări. În cauza a fost înregistrat un prejudiciu de aproximativ 25.000 de lei, fiind recuperat parțial. Când au aflat că hoții dau târcoale easyboxurilor, oamenii din zonă au început să își pună semne de întrebare. Mulți nici nu vor să mai audă de comenzi online atunci când vine vorba de lucruri de valoare. Trebuie supravegheat mai mult. Poate că cu alt sistem video urmărit mai mult, că se întâmplă. Din păcate sunt oameni cu probleme de genul ăsta care vor să fure și creează probleme. M-am gândit că e destul de sigur, având în vedere că e cu lacăt și cu... Da, nu știu... Cei trei hoți au fost arestați preventiv pentru 30 de zile sub acuzația de furt calificat. Între timp, firma de curierat a reparat cutiile de depozitare și a repornit deja sistemul de monitorizare video. Newstime se oprește aici, sunt Radu Andrei Tudor, vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți pe Canal de 2, să aveți o seară așa cum vă place. Bună seara! La noapte cerul va fi variabil spre mai mult senin în sudul și sud-estul teritoriului, dar și cu înnorări în nord și nord-vest. Va ploua slab pe arii restrânse în Maramureș și în nord-estul Transilvaniei, precum și în zonele montane aferente, unde pe creste trecător vor fi posibile și precipitații mixte. Vântul va sufla slab și moderat, cu intensificări temporare în Carpații Orientali și în Munții Apuseni, unde în special la peste 1700 de metri vor fi rafale de peste 80-90 de km la oră. Temperaturile minime, mult mai ridicate față de normele perioadei, se vor încadra între minus 2 și 8 grade. Izolat vor fi condiții de ceață. Mâine, vremea va fi în continuare deosebit de caldă pentru sfârșitul primei decade a lunii februarie, astfel temperaturile maxime se vor încadra între 10-12 grade în Maramureș și estul Transilvaniei și până în jurul valorii de 20 de grade, local în Muntenia și Dobrogea. Înnorările vor fi persistente în regiunile nordice și nordvestice și temporar va ploua în Maramureș și extremitatea de nord a Carpaților Orientali și izolat în nordul Moldovei. Transilvania și izolat în nordul Moldovei, Transilvaniei și al Crișanei. În celelalte regiuni cerul va fi variabil. Vântul va avea intensificări locale în zona montană înaltă, cu viteze de până la 80-100 de km la oră, în special în Carpații Orientali și Munții Apuseni, iar în restul teritoriului va sufla slab și moderat, cu temperaturi ușoare, intensificări în nord-vest și izolat în centru și sud-est. În orele dimineții, izolat se va semna la ceață. Să vedem ce se întâmplă cu vremea în fiecare zonă a țării. În Muntenia, cerul va fi mai mult senin. În termometre se vor înregistra 17 grade în Târgoviște și tot atât în Slobozia. În Transilvania va fi o zi cu atmosferă însorită. Se vor înregistra 15 grade în Brașov, 16 la Alba Iulia. În Moldova cerul va fi variabil. Vor fi 17 grade în Galați, 14 grade în Piatra Neamț. În vestul țării cerul va avea înnorări trecătoare și izolat va ploua. Temperaturile ajung la valori ridicate pentru această dată, de până la 17 grade în Reșița. În Oltenia avem parte de cer mai mult senin și temperaturi crescute. Se vor înregistra 17 grade în Craiova, 17 grade și în Slatina. În Dobrogea vremea va fi în general frumoasă, cerul senin, iar temperaturile ajung la 17 grade în Constanța, 18 grade în Tulcea.
În capitală, vremea a fost deosebit de caldă pentru data din calendar. Cerul a fost senin, dar vântul a avut intensificări. Temperatura maximă a fost de 18 grade. La noapte, valorile de temperatură vor fi cu mult peste cele normale specifice perioadei, astfel că temperatura minimă va fi de 3-5 grade. Cerul va fi mai mult senin, iar vântul va sufla în general moderat, rafale de până la 40 de km la oră. Mâine, valorile termice vor caracteriza o vreme cu mult mai caldă decât în mod obișnuit pentru această dată. Cerul va fi variabil, iar vântul va sufla slab și moderat. Temperatura maximă va fi de 17-18 grade. La munte, valorile termice se vor situa în continuare, cu mult peste cele normale în prima decadă a lunii februarie. Cerul va prezenta înnorări în Carpații Orientali și în Munții Apuseni, unde va ploua slab, iar la altitudini de peste 1700 de metri vor fi precipitații mixte. În celelalte masive, cerul va fi temporar noros, iar probabilitatea pentru precipitații redusă. Vântul va avea intensificări pe creste, unde vor fi rafale în general de 60-80 de km la oră, cu precădere în Carpații Orientali și în Munții Apuseni. O seară frumoasă!